O minut. Poate mă prinde emoția. Chiar întâi vreau să o dau o mare felicitare la cadrele și cadrele didactice. Au făcut o muncă foarte frumoasă. Cum să vă spun, cu mare mulțumire pentru care suntem pe ultimul pas, dragilor, și ne aducem aminte de tinereța noastră, care va vedem ca flori, dragoste de pe urma noastră. Tare mare mulțumire aduc la cadrul didactic să-și iei mândru, să-și dea și i-a dat altul, să facă bărbați, oameni de mare suflet. În România, că este mare nevoie, fraților. Cum să spun, sunteți aproape în maturitate, vă dați seama și o mare dragoste să aveți de România și de țara voastră. Că tare au fost oameni care au lăsat suflete năcăjite și s-au dat pentru România voastră. Multă mulțumire aduc la cadre de dași. Au început niște probleme care, cu mare mulțumire pentru oameni care suntem pe ultimul pas amu, ne aducem aminte de sărbători, de tineretele noastre, de viața noastră și am trecut-o. Tare mulțumesc la cadre și didactice care minte în treaba asta. Și le mai zic, cum să spun, o mulțumire, să-și iei mândri, să dea și ei și-o lua de la alții. Să-și iei mândri când ajunge și ne bate în urma lor niște oameni de mare nădejde pentru țară, pentru sângele lor, pentru dragostea lor. Că tare au fost săraci, astăzi nu mi-e vedem. Eu până la urmă, ca să vă spun o situație, în numele bătrânilor suntem pe ultimul pas, frații mei. Pe ultimul pas suntem. Noi de aici, să mă scuzați că spun vorba asta, am 11 ani de când aici. N-am văzut să vie unul și să duc cântând. L-am văzut că s-a dus și nu a văzut de un să duce. Asta e viața. Din cât sunt mulțumit, dintre aici și ne îngrijări, ne caut, nu suntem bărbiți, nu suntem înjurați, că, ca să vă zic, este diferență de minte la o bătrânețe când ajungi. Asta e toată. Însă, ca dumneavoastră vă spun, dragi elevi, bine să vă îndrăstrească Dumnezeu cu minte să ascultați de profesorii voștri, de părinții voștri, că vă deveni oameni de mare valoare pentru România, că este mare lipsă de treaba asta. Deocamdată Dumnezeu să vă ajute, dragoste și să ajungeți multe, mari bătrâneți și cu bucurie și cu dragoste. Să trăiți la Arginia și pentru învățământ, pentru profesori, directori. Le zic la mulți ani halal din ce-au început a pune munca lor. La mulți ani, oamenii buni. Noi mulțumim frumos pentru crâmpeiul de bucurie care ne l-ați adus, pentru amintirea anilor de acasă, de tinerețe, de nepoții, bunicilor noștri, pentru tot ce faceți voi, pentru inițiativa celor care vă coordonează. Ce să spun, ne-ați adus o bucurie, vă așteptam de fapt, ne-am pregătit, deci bunicii noștri vă așteptau de o săptămână și ceva de când știm că veniți astăzi și ce să spun, sunt emoționată în numele lor pentru că eu sunt printre ei, le simt emoțiile, știu ce presupune asta, dacă ați văzut câteva lacrimi în ochii lor, sunt pentru că își amintesc de nepoți, de anii când primeau colindător la ei acasă și asta ne face bine. Ne face bine să ne amintim de lucruri frumoase, să ne amintim de lucruri frumoase cât de des putem. Na, pentru toate astea, mulțumesc. Și aici